Am filmat de 2 săptămâni, vă dați seama? Rușine să-mi fie. De când am început să postez pe YouTube, am și zis, în fiecare săptămână o să mă filmez zilnic. Ciuciu. Iarăși sunt în întârziere ca de obicei. Bună dimineața! Astăzi vă primesc într-un cadru mult mai drăguț. Sunt pregătită, cochetă, mergem la facultate. Nu am mai filmat de 2 săptămâni, știu, îmi pare rău. Nu-mi pare rău pentru voi, îmi pare rău pentru mine că am zis un lucru și nu m-am ținut de el. A fost și ziua mea, poate apuc să vă povestesc pe parcurs, acum nu am timp pentru că sunt în foarte mare întârziere și vreau doar să fac deschiderea acestui videoclip. Sper că sunteți bine. Astăzi am o zi nu atât de full, dar nici goală nu este. Merg la facultate, după care mai târziu merg la o prietenă de familie. Trebuie să mutăm niște chestii de la biroul ei la altă locație și am zis să mă duc să o ajut. Așa că avem treabă. Nu mi-am făcut programul pe săptămâna asta. Aia îl facem diseară împreună. Cam ăsta a fost outfitul meu. Am ieșit din casă, am mers la facultate. Nu uitați că găsiți trench-ul la mine în descriere. În descrierea acestui videoclip o să vă las link. Gata, am terminat, e ora 4. Am plecat de la facultate. Merg spre birou și la mine în cartier. Am ieșit un pic cu bibilina mea. Se poate observa după fața mea că nu neapărat că sunt obosită, dar că am avut o zi lungă. Este ora 8:30, aproape 9 seara. Nu am mai apucat să filmez. Am fost la birou să mut niște chestii în cealaltă locație în care o să activeze prietena asta a mea de familie de care vă ziceam. Sunt extrem de liniștită și vreau să vă arăt cât de frumos e cerul. Efectiv, uitați-vă puțin. E una din seriile alea în care simți că vine vara, în care... Ca să vă explic puțin mai în detaliat ce am făcut astăzi, pentru că e posibil să nu fi înțeles. Fun fact, eu lucrez de la vârsta de 16 ani. De pe vremea când eram în liceu, iar primul meu job a fost acela de a fi animator socioeducativ cu copii în tabere și excursii. Ca să aflați puțin și din trecutul meu, am început să lucrez cu copiii. Era un job pe care puteam să-l fac în paralel cu liceul. Lucram în weekend sau în timpul săptămânii, în fine. Ulterior am trecut de la coordonator la ghid turistic. Prim job a fost jobul care m-a format pe mine ca și om. Jobul care m-a scos dintr-o perioadă foarte proastă a vieții mele, printr-o perioadă în care credeam că nu mai există scăpare. A fost jobul care mi-a dat viață, m-a format pe mine ca și om, m-a maturizat extrem de mult, iar suportul pe care eu l-am primit din partea oamenilor de acolo, eu în continuare chiar și acum, da, când nu prea mai am timp, mai iau evenimente cu copiii, chiar dacă nu o mai fac pentru bani, tocmai pentru sufletul meu de copil și pentru liniștea mea, pentru că este un job pe care l-am făcut cu pasiune și în continuare îl fac cu pasiune. Cumva copiii sunt o ancoră pentru mine și colaborarea a fost atât de plăcută cu oamenii de acolo, încât am ținut legătura. Chiar și acum eu încă țin legătura cu ei. Ei în prezent mai au o firmă și când mai au nevoie de ajutor și așa mai departe, merg să-i mai ajut. Am ajuns acum acasă, cred că o să urc sus și o să-mi fac ceva de mâncare. Și am nevoie de un pic de ordine, un pic de organizare în viața mea, mai ales că în ultima săptămână am fost doar haos și nu am avut nicio structură cu tot ce am făcut. Mă rog, a fost și ziua mea, nu o să mă gândesc foarte mult, pur și simplu nu am vrut să sărbătoresc. A fost primul an în care nu am simțit să fac asta, însă am primit o surpriză foarte, foarte plăcută din partea prietenilor mele, pe care cred că o să o vedeți și voi, dacă nu ați văzut deja, oricum am postat pe YouTube. O să las aici și câteva momente. Sunt extrem de recunoscătoare pentru ceea ce am primit și fix în anul în care nu am simțit nevoia să sărbătoresc, au venit ele ca o sărbătoare la mine, mă rog, nu doar ele, și un grup mai mare de cunoștințe și prieteni și sunt extrem de mândră și recunoscătoare pentru asta. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc! Doamne, deci am o stare proastă, rău de tot.
și pur și simplu am simțit nevoia să iau telefonul și să mă filmez. Nu știu de ce, nu mă întrebați. Pur și vreau să mă vedeți reală, exact așa cum sunt eu. Oricum, m-am făcut de tot râsul de când sunt mică pe această platformă. Nu știu, pur și simplu m-au copleșit așa niște gânduri și niște emoții și nu reușesc să mă organizez cumva, să nu am chef să fac un program, nu știu exact ce se întâmplă. Și sincer am vrut să filmez acest moment pentru că vreau să vă arăt că indiferent de lucrurile frumoase, există și părți negative prin care trecem, prin care fiecare din noi trece și este absolut normal. Este normal să avem momentele noastre, e normal ca eu să mă simt așa, îmi dau voie să nu fiu bine, pentru că până la urmă nu putem controla toate stările, toate emoțiile pe care le simțim și nu putem controla energia din jurul nostru. Bineînțeles, totul pleacă de aici, de la creier, dar uneori este ok să nu fim bine. Asta e concluzia la care vreau. Numai eu știu cât de multe sacrificii fac acum. O să merite, pentru că eu oricum sunt pozitivă și știu că tot ce fac acum va fi bine pe viitor. Dar uneori am și eu îndoielile mele și credeți-mă că nu e ușor. N-am zis că e ușor. Bună dimineața! Eu mă simt foarte curată pentru că de-abia ce l-am spălat pe cap. Îmi beau apa mea cu vitamine, care este sfântă, în fiecare dimineață beau. Pentru cei care mă urmăresc de la început, știu foarte bine acest lucru. Astăzi, las că vreau să deschid un pic geamul, să vină lumina și mai frumoasă asupra ochilor mei. Pentru cine nu știe, mâine organizez un eveniment la Brașov despre educație financiară, marketing și trading. Acolo am fost un pic agitată cu evenimentul care are loc mâine. Din păcate, eu nu pot sta mai mult de o zi la Brașov, ceea ce e foarte rău, având în vedere că eu mi-am propus să merg acolo cel puțin 2 zile. Dar este ok, vom vedea ce și cu mâine vă iau cu mine. Veți avea ocazia să mă cunoașteți. Bine, oricum, acest vlog o să-l postez după eveniment, așa că nu știu de ce îmi fac introducerea. Asta e de bloopers. Trebuie să-mi reorganizez puțin și galeria, atât galeria cât și telefonul. După care mergem, am o campanie promoțională astăzi. Vreau să menționez un lucru. Nu am mai spus absolut nimic de situația cu fostul meu angajator. Pentru cine nu știe, mă chineam eu puțin în instanță, i-am dat în judecată. Momentan stagnează situația. De ce am dat în judecată? Pentru că nu mi-am primit salariu și nu doar de la un singur angajator, ci de la 2, unul după altul. Practic eu vin cu salariu neplătit de 3 luni de zile și nu asta ar fi problema. Așa, eu îmi scot oricum bani și din alte chestii, campanii promoționale, plus evenimentele pe care le mai organizez cu copiii, plus marketing și trading. Însă vreau să vorbesc puțin despre situația asta pentru că nu este una normală, nu este ok să nu-ți primești salariu după 3 luni de zile muncite. Practic eu nu mi-am primit banii. Cumva am fost angajată la niște firme fantome și nu mă mai feresc să vorbesc despre asta pentru că mi se pare ireal. Deci prin ce am putut eu să trec lunile astea și prin cât de greu mi-a fost, doar eu știu. Pur și simplu a fost abuz de autoritate și nu mă plâng, nu vreau să dramatizez situația, însă sunt sigură că nu sunt singura care a pățit asta. Eu sunt un caz extrem de fericit că am avut tot suportul necesar și din partea mamei mele, care m-a ajutat în tot acest proces, dar venit financiar din alte părți m-a ajutat, însă sunt oameni care pur și simplu depind de joburi, ceea ce eu nu recomand niciodată. Deci, indiferent de jobul pe care l-ai avea, e bine să ai mai multe surse de venit. Nu asta e ideea, o să vorbim despre educație financiară cu altă ocazie. Ideea e în felul următor, că sunt foarte mulți care poate au familii, au copii, poate au alte greutăți pe cap, da, chirie de plătit și așa mai departe, nu zic că eu nu plătesc chirie, și depind de un job
merg să se angajeze la niște firme de astea, cum am fost eu, joc. Și există angajatori în România care își bat joc, mai ales de studenți care sunt poate mai mici de vârstă și poate nu au experiența necesară și atunci ei profită. Și pățesc cum am pățit eu, nu am mai primit salariul de nu știu cât timp, nici nu vreau să mă imaginez. Este o chestie extrem de nasoală, mai ales că te bazezi pe niște bani care nu sunt puțini, da, ok? Și te trezești că ai toate planurile date peste cap. Și mi-aș dori să pot să schimb ceva, însă de aceea și vorbesc aici la cameră, însă știu că e foarte dificil și foarte stresant în primul rând, de aceea am ales să iau o mică pauză de la tot ce s-a întâmplat, să-mi revin eu puțin, să mă organizez, să mă focusez pe business, ca ulterior să revin dacă voi vrea să mai revin, să-mi bat capul, să îmi stric cumva liniștea interioară, deși ar merita, sincer, ar merita ca cineva să le dea o lecție. M-am pus ușor să îmi fac programul pe luna în curs, pe luna care urmează și am mai făcut câte ceva pentru facultate. Și sunt gata de muncă, mă pregătesc să merg la campania promoțională pe care o sponsorizez luna aceasta. Nu știu dacă o să apuc să vă filmez mare lucru de acolo, vă anunț de pe acum. Mă duc că deja mă așteaptă, a venit șoferul să mă preia. Sunt demachiată, pentru că nu am mai apucat să mă machiez. Ne vedem mai târziu. Bună dimineața! Pentru că week vlogul din această săptămână a fost destul de lung, am împărțit acest videoclip în două. Așadar, pentru continuarea videoclipului, mergeți la mine pe canal și urmăriți partea a doua. V-am pupat!